Frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare specială de iubire, specială între ghilimele. Nu aveam programată această etalare, însă acum câteva seri am visat că făceam etalare de iubire într-un anume fel și am considerat că trebuie să fac această etalare exact așa cum am visat-o, pentru că poate mai sunt anumite mesaje pe care unii dintre voi trebuie să le mai auziți de pe acest canal. Nu are o limită de timp această etalare, să spunem că e doar pentru luna octombrie valabilă, poate fi valabilă în orice alt moment al vieții voastre. Și bineînțeles că este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Ceea ce vedeți aici în spatele meu este un material pe care îl pregătesc pentru cursul de astrologie. Așadar, ignorați, nu am vrut să șterg tablița pentru că nu are sens. Începem cu cei care aveți o relație deja, să vedem care este mesajul. Vom scoate o singură carte și apoi încă 3 cărți în plus să vedem în totalitate imaginea acelui mesaj. Hai să vedem. Un mesaj pentru balanțele care au o relație. Ok. Pași de bâte. Ca mesaj pentru o relație, pajul de bâte este un zvâc cumva, e ca și cum un pic de voință, vi se cere un pic de voință, măcar o scânteie de voință, într-atât încât să puteți să, nu știu, să rezolvați. Voința, avem nevoie de ea să rezolvăm lucruri, să trecem la acțiune, să începem ceva nou, de ce nu, da? Este voința, e ca și cum pun din partea mea un pic de energie pozitivă sau, nu știu, un pic de flirt, de ce nu? Aici este despre asta, ar putea să fie. Hai să vedem cu ce vine la pachet ca să fie mai clar. Avem regina de cupe. Patru de spade. Și turnul. Foarte interesant. Avem magicianul aici. Avem imaginea unei relații, da? Nu, aici nu vorbim doar despre tine, ci vorbim despre relația în totalitate. Avem imaginea unei relații între două persoane care nu e că ar fi vreunul mai matur ca celălalt. Regina de cupe este foarte dependentă emoțional sau, mă rog, atașată, dacă vrei, da? Creează un ambient de atașament emoțional puternic față de partenerul de viață. Iar partenerul de viață poate fi o persoană mai dezlipită, mai detașată, mai egoistă, care se gândește mai mult la el însuși sau, mă rog, la el, la ea, da? Ca să ne înțelegem. Este o persoană mai, nu știu, vrea să mai copilărească, dacă se poate spune. Poate fi imaginea unei relații între două persoane, ambele imature, da? Care consumă sau care face ca cei doi parteneri să se consume unul pe celălalt. Dacă aici mesajul este de maturizare, ar putea să fie pentru unii dintre voi, da? Maturizarea nu se produce, dragii mei, dacă nu reflectăm. Dacă nu reflectăm asupra lucrurilor la care trebuie să renunțăm. Dacă aici avem atașamente foarte mari între noi doi și nu facem decât să stăm împreună pentru că suntem atașați emoțional, însă fiecare cu pizda mății într-un fel sau altul, da? Îmi cer iertare. Unul stă și plânge toată ziua și e victimă în relația asta, iar celălalt este la care e miserupist, cum se zice, da? O să vă obișnuiți cu mine dacă vă zgârie pe creier faptul că vorbesc atât de direct și porcos pentru unii dintre voi și nu vă place, mergeți pe alte canale, că nu nicio problemă. Eu aici sunt la mine acasă și vorbesc cum simt. Aici e vorba despre, nu are cum să existe maturizare emoțională sau maturizare sau o creștere în această relație sau repararea relației, da? Dacă doar cu
speranța și credința, lasă că o să vezi Dumnezeu e mare, e sus, o să facă, o să ne dea, o să ne ajute, bla bla bla. E multă lume care zice Doamne ajută sau habar n-am alte rugăciuni. Dragii mei, Doamne ajută, putem spune în momentul în care noi ne trezim la realitate și zicem, băi, stai așa, care e realitatea mea de fapt? Că nu coboară, Doamne, Doamne, să mă ajute să fac nimic dacă eu nu mă ajut singur în această viață. Așadar, există o realitate, se vede, voi știți, însă unii dintre voi preferați să faceți pe victima în loc să luați atitudine, în loc să aveți voința să ziceți, eu așa nu mai vreau. Da? Pentru că dacă eu văd și conștientizez, Domne, nu reușim să construim nimic. Pentru că, uite, amândoi suntem imaturi, ca să nu zicem că doar unul e. Da? Sau poate ălălaltul e necopt. Sau nu vrea să se coacă, asta e deja altceva. Aici ne arată faptul că tu ai toate resursele într-un fel sau altul, sau, mă rog, amândoi aveți toate resursele, pentru că eu mereu am zis, energia magicianului o avem cu toții. Toți avem în noi toate cele 4 energii. Foc, apă, pământ și aer, da? Ideea este, le folosim sau nu? Ce facem cu ele? Că de avut le avem. Și atunci, dacă potențialul vostru, a fiecăruia dintre voi, aveți ași în mânecă, aveți cu ce să reîncepeți, că aici magicianul e numărul 1, da? E un nou început. Aveți cu ce? Aveți resurse să reîncepeți această relație, să o reconstruiți însă, sau să o construiți, Doamne ajută, aici, Doamne ajută să o construim cu baze solide, da? Când atitudinea noastră și voința este una și deschiderea sufletească este reală și zicem, ok, așa nu mai merge, draga mea, dragul meu, hai să vedem ce facem, pentru că ne omorâm unul pe altul, ne consumăm unul pe altul, niciunul dintre noi nu e fericit, hai să vedem ce, Doamne iartă-mă, facem. În momentul în care am luat decizia asta să vedem cu adevărat că între noi nu e deocamdată demonstrat că este relația pe baze solide și trebuie să avem curaj să analizăm dacă se poate construi sau nu această relație. Aici deja este vorba despre, ok, trezirea, hai să vedem, ne uităm, analizăm, vorbim și decidem dacă vrem fiecare dintre noi să punem armele din dotare la dispoziție, să reconstruim sau să rupem această relație. Nu există o altă variantă, da? Da. Interesant. Trecem la cei singuri. Balanțele singure. Să vedem care este mesajul pentru voi, dragii mei. Eremitul. Ce-i cu ăsta aici? Eremitul, ce să zic, dragii mei, este o energie de introspecție, în primul și în primul rând. Poate că vi se cere introspecție. Stați de vorbă cu voi. Întoarceți-vă la voi, într-un fel sau altul. Dar nu interiorizați anumite emoții sau sentimente ca să ajungeți să vă izolați, pentru că eremitul ne duce la izolare, ne duce către a prefera să stăm singuri toată viața, așa gri, ca eremitul ăsta de aici, în loc să încercăm să căutăm o soluție mult mai, hai să spunem, actualizată, da? Și nu doar pur și simplu să ne izolăm. Fă o introspecție, îmi vine mesajul pentru balanțe. Hai să vedem. O introspecție profundă, da? Nimic superficial. Ai nevoie să cauți adânc în tine. Mai avem 2 cărți. Wow, ia uite ce s-a întors. 10 de bătăi și 8 de spade. Foarte tare. Hai să vedem ce avem la capătul cărților. 2 de spade. Avem indicii peste indicii că tu nu ești dispus să faci o introspecție. Da. Nu pentru că ești mândru, pentru că aici nu e vorba despre mândrie, ci probabil că poate fi vorba despre frică. Pentru că aici eremitul are acest far nu, lampă, nu știu cum să o numesc, da? Această lampă în mână și e ca și cum
singur trebuie să meargă să descopere, prin acea introspecție, să descopere soluția, adevărul, să descopere, să pună lumină pe ceva anume. Pe ce anume trebuie să pui tu focusul în această perioadă? Este pe ceva ce tu ai păstrat în inima ta, ceva secret. E ca și cum nici măcar tu nu vrei să intri în adâncul sufletului tău, să scoți la suprafață acel secret. Nu este vorba despre un secret, vezi, Doamne, național și să nu audă nimeni, nu. Este un mare bagaj sufletesc, emoțional, sentimental pe care îl ai. Poate fi un bagaj de ranchiună, atenție pentru unii dintre voi. Poate fi un bagaj de... îmi vine cuvântul insuportabilitate, nu știu dacă există în românește sau îmi inventez iar cuvinte. Și poate veni pe cale feminină. Adică, tu ai văzut toxicitatea unor femei din viața ta, fie că a fost mama, bunica, o soră, o mătușă, nu contează. Ai văzut cât sunt de... Nu contează că ești femeie sau bărbat, atenție, aici nu mă refer că sunteți femei sau sunteți bărbat. Nu, mesajele sunt mixte pentru toți, da? Tu ai văzut exemple feminine în viața ta care pe tine te-au, te-au impactat atât de mult sau atât de tare încât unele, hai să le numim probleme care pot exista la nivel emoțional sau sentimental, ți se par, nu știu de ce îmi vine să zic cuvântul periculos, ți se par periculoase, ca și cum eviți. Unii dintre voi evitați să intrați în relații doar pentru că eu am văzut cât de periculoasă era mama, mătușa, sora, habar n-am, da? Pentru bărbați ar putea să fie valabil acest mesaj. Eu am văzut cât de periculoasă poate să fie femeia și prefer să nu mai îmi trebuie vecii vecilor. Și aici e vorba despre fă inspecția înăuntrul tău, pentru că aici este doar bucla ta. Tu nu poți, da, aici avem două cărți care au vălul pe ochi, are bandă pe ochi, ambele personaje au bandă pe ochi. Marea Preoteasă este și ea foarte secretoasă, să zicem așa. Aici e vorba despre dă-se vălul în jos de pe ochi, că n-ai cum să compari, nici nu ar trebui să existe comparația sau viziunea noastră fixată, blocată, da? Strict comparând oricare altă persoană feminină care intră în viața noastră cu mama, bunica, sora, mătușa și așa mai departe. Nu. Trezește-te, du-te în interiorul tău să vezi că practic nu faci decât să tu singur îți blochezi intrarea în sufletul tău a unei alte persoane. Pentru că tu ești deja pe respingere a persoanelor. Nu ești cumva disponibil emoțional pentru că ai rămas blocat în imaginea aia distorsionată a feminității. Dacă ești femeie, introspecția trebuie să fie făcută în legătură cu tine. Problemele pe care tu le ai din punct de vedere feminin, să spunem așa, când ești într-o relație, dacă nu știu ce am. Mi s-a uscat gâtul. Problemele pe care tu le ai sunt de exces. Tu ești în exces. Mie vine să spun, ești mai mult mamă decât femeie în relație și asta te duce unde? Nicăieri. Într-un cerc vicios te duce, în care niciun bărbat nu vrea să stea cu Mike Sampat, ca să ne înțelegem. Bărbații caută femei
disponibile să se comporte ca femeile, nu femei disponibile doar să se poarte ca mame sau ca îngrijitoare. Să-ți spăl, să-ți calc, să-ți, nu știu, habar n-am, cresc copii, nu știu, nu contează. Sunt așa, pe stil vechi, mă duc la biserică, mă rog, eu nu zic că, Doamne ferește, fiecare să se ducă la biserică toată ziua, nu am nicio problemă eu. Dar vreau să zic, bărbatul are nevoie să te vadă ca femeie, feminitate, să te simtă, să te miroasă, să te... Cum apari tu așa în hainele astea de bisericoasă și să pretinzi de fapt că nu am un partener, că e foarte greu să găsești, că toți își bat joc de tine. Păi trezește-te odată și devino femeie, nu mai fi mamă. Când ești într-o relație, tu nu trebuie să faci excese de a-i face ăluilalt pe plac. Tu trebuie să știi să fii tu întâi și după aia să fii pentru relație sau, mă rog, pentru el. Nu trebuie să faci totul pentru el și în detrimentul tău. E un fel de educație aici pentru unele femei care trebuie să facă o introspecție în cât sunt ele de așa, nu neapărat triste, aș spune, ci, nu știu, prea mame în loc de femei. Nu pot zic altceva, aștept să mă înjurați, aștept să spuneți ce vreți voi. Da, eu vă pupăcesc. Vă aștept și data viitoare dacă vreți. Ciao!